Mulțumesc, mulțumesc. Forța Dominic. Cam așa e. Mamă, deci vă mulțumesc din suflet la toți. Alex BCR-ul a venit. Bă, nu mai regi, bă, nu mai regi. Vase, respect. Vă rog, opriți-vă din tap-tap. Opriți-vă din tap-tap, vă rog frumos. Să ne oprim cu toții din tap-tap. Avem suficient. Vă rog din suflet să vă opriți. De tot. Oh, Pavele, bine ai venit. Bună seara, Gabi. Ce faci? Na, ai emoții. Mamă, dar tu știi cum sunt? Îmi vine să sar în sus. Hai că eu, uite, cred că iau prosopul imediat. Da, păi fac dușul și fără provocări. Deci vă mulțumesc la toți că ați venit. Nu credeam că o să am așa ceva aici. Vă mulțumesc din suflet. Iulian Generali, forțe, numai tancuri am aici. Vă mulțumesc tuturor tău și sper ca și în viitor să rămânem prieteni. Asemenea, respect la toți oamenii care au venit după tine. Îți mulțumesc că ai acceptat să faci cu mine acest meci oficial și nu o să ne schimbe cu nimic meciul acesta, poate mai mult o să ne apropie, Pavel. Bravo! Respect din partea mea tuturor. Bagă mana, veniți cu tancurile pentru băieții mei. Veniți cu tancurile să luăm tot în sus, fraților. Băi, vă iubesc mult, mă. Nu mai înscrie nimic, Simi, nu mai înscrie că mă... Mai sunt 3 minute, fraților. 2. Adevărat viața mea, John. Nu contează numărul, calitatea contează. Andrei, mulțumesc frumos pentru inimioară, Andrei. Vă mulțumesc tuturor care ați venit. În timpul meciului nu o să vă mai zic nimic pentru că nici nu o să apuc să văd ce se întâmplă și vă mulțumesc de pe acum tuturor pentru că cuvinte nu o să am la momentul oportun, sigur de asta. Mulțumesc din suflet, generalii mei, leii mei. Tiriștii mei, vă mulțumesc la toți. Vă mulțumesc Dian și Deni pentru prezență și la unchiul tuturor. Andrei, mulțumesc mult. Gata, Berce, ești moderator. Mamă, mulțumesc, unchiul. Haideți, vă rog, să mai dăm un ultim share puternic, un share masiv acum. Îi dăm drumul? Intrăm. E și 30. Și 29 și 30. Îi dăm drumul? Dă-i drumul. Succes!
Veniți cu tancurile. Luați-l acum! Așteptați un pic, un pic, un pic! Un pic, un pic! Stați, stați, stați! Luați-l toți pe el! Aruncați-l în aer, Claudiu! Mergea! Sus, toți! Toți, luați-l! Luați-l! Luați-l toți! Luați-l! Luați-l! Alex BCR! Georgi! Mihai Kinder! Vă iubesc pe toți! Claudiu! Elisa, vă iubesc! Cristina, Adrian, toți! Respect la toți generalii, la toți kinderii! Georgi, Rita! Băi, vă iubesc pe toți, mă! Claudiu Stoica! Nu se poate, vă mulțumesc din suflet! Admiral Casino. This is how it feels when you win your daily free spin. Vă mulțumesc din suflet! Admiral Casino. Vă mulțumesc! Am încă o piesă number one de la mine pentru voi. Toate fetele, toți băieții și clubul ăsta number one Diamond. La Giovanni, bratele nostru. Urmează sistemul Balmain. Hai să vedem care știți să dansați după sistemul ăsta number one. Da. Vă mulțumesc din suflet! Vă mulțumesc din suflet! Sunteți top! Sunteți top! Sunteți top! Vă mulțumesc din suflet! Vă mulțumesc din suflet la toți! Felicitări! Vă mulțumesc din suflet, respect la toți. N-am crezut că o să fiți așa de mulți și atât de puternici. Pavel, dă-i drumul la... Drumul aici. Da, uite, de-abia acum joc nou. Nu-i Da, mai dăm drumul, începe nu-i mai meciul. dăm drumul. Nu-i mai dăm drumul la niciun... A, nu mai? Nu mai. Ok. Să se pună cadourile.
Vă mulțumesc, vă mulțumesc. Păi trebuie să până două, da. Respect la toată lumea. Îți mulțumesc. Și eu vă mulțumesc tuturor pentru susținere și pentru tot. Vă Dai, că n-am cuvinte să vorbesc, să Vă vorbesc. mulțumesc din suflet. E de-abia acum mi-apare... Nu mai dăm așa acum. Vă mulțumesc din suflet la toți. Uite, Bobo, mie de-abia acum îmi apare. Nu-i problemă, nu-i like. Nu-i problemă nimic. Nu se pune problema. Vă mulțumesc. Deci trebuie să merg să-mi fac provocarea. Abia asta, mă, vezi că o ce fac cu scris. Care o 3, o 2, o 3. V-am dus cu mine. N-ai avut, mă, noi a 3 minute. Uite-te acum să-i vezi care Da, m-am văzut. Da, știu. Se vede? Gata, hai să care. Stai mă să închid aici, că nu vezi că merge greu ca naiba. Ce faci? Nu, mă, nu vreau. Uite, uite. E bine, Gabi, vezi de treabă, oprește. Respect la toți ai mei. Vă mulțumesc frumos tuturora. Îți mulțumesc din suflet pentru meciul ăsta frumos, Pavel. Vă mulțumesc din suflet. Pavel, Da? în 2 minute ies și eu după live și vin în gaz de la tine să-mi fac plata. Da? Ok. Fă gazda să-mi fac plata la băieți. Respect la toți oamenii care au fost alături de tine. Mulțumesc la toți oamenii care au fost lângă mine. Vă iubesc pe toți. Și sper De asemenea și din partea mea respect și oamenilor tăi. Le mulțumesc din tot sufletul și oamenilor mei care au fost lângă mine. Vă mulțumesc din Și ce să zic, nu mai am cuvinte, uite și acolo, îți transpira să mor dacă nu. Trebuie să fă intru și eu la duș mai încolo un pic. oricât. La mulți ani. Să-ți dea Dumnezeu, Mulțumesc frumos. să dea Dumnezeu multă fericire, multă iubire în viață și sănătate, că e mai importantă ca toate. Mulțumesc frumos, de asemenea. V-am pupat. Ok. Deci aștept în gaz la oameni. Vin în gazdă. Ne vedem peste 2 minute. Ok. 2-3 minute. Hai, te pup. Ok. Te pup, pa. Ciao. Vă pup pe toți. Vă respect. Vă iubesc. E să merg să-i fac plata în gazdă și apoi ne vedem cu toții care vreți să veniți cu mine toți. Să mergem să o susținem și pe Florentina, vă rog. Care aveți plăcerea să veniți cu un tap-tap, cu ce vreți. Vă așteptăm cu drag.
Vă pup pe toți!